Hello! Astăzi facem un clip de empties. Am reușit în sfârșit să mai termin câteva produse. Sunt destul de multe, eu zic că sunt câteva, dar destul de multe. O să fie tot așa o serie de empties, pentru că o să continui. Nu o să iau de la început cu numărul empties numărul 1, o să continui de unde am rămas. Cred că o să la empties numărul 6, dacă nu mă înșel. O să verific oricum și o să trec. Și zic să îi dăm drumul pentru că am ceva produse. Cred că dacă mai stăteam, mai terminam ceva, dar am zis că deja s-o cam umplut punguța și să nu mai stau cu ele să nu le mai țin așa iurea în casă. O să încep cu două produse pentru păr, pentru că nici nu am altceva. Și este vorba despre vopseaua de păr de la Garnier în nuanța 323 Black Chocolate, despre care m-ați mai întrebat. Îmi place foarte mult, colorează foarte, foarte bine nuanța părului, rezistă, v-am mai povestit că îmi place foarte mult, însă am găsit ceva care îmi place și mai mult și o să vă arăt imediat, dar este o vopsea bună și la un preț destul de bun. O să afișez și pe aici prețurile pentru fiecare produs în parte. Apoi am descoperit de la L'Oréal Excellence vopseaua asta de păr, foarte faină, și făcut acum recent cu ea, în nuanța 300 Satin închis profund, foarte mult îmi place. Ce îmi place și mai mult că vine și cu un mini șampon, vine cu un balsam foarte bun. Mă rog, balsamurile și măștile de la vopselele de păr, în general, sunt foarte, foarte bune, însă m-a impresionat. Chiar îmi place foarte mult, îmi place și ce-a ieșit. Se lucrează mai ușor pentru că vine direct cu un recipient unde pui crema colorantă, amesteci cu substanța, nu știu ce era acolo, cu oxidantul sau ce-o fi, și aplici direct pe păr. Foarte, foarte fain, îmi place tare mult și deja mi-am mai recumpărat una. De fapt am două, dacă să mă gândesc deja. Am cumpărat deja două, mai am una din ce cumpărasem, însă aia într-un alt clip, în fine. Apoi, singurul produs random, ca să zic așa, este această lumânare de la Sweet Dreams, Salted Caramel and Vanilla. Vai, ce fain m-a mirosit. Nu prea mai are nimic, deja nici nu se mai aprinde, mai rămas aici un pic de tot, dar nu mai are nici fitil. Și n-am ce să fac decât să o, mă rog, nu o să o arunc, că păstrez asta, că îmi place că e din sticle, din metal, din sticlă. Doamne, dar așa cum ce bine miroase, tare mult mi-a plăcut. Știu că mi-am cumpărat-o din Douglas și cred că a fost până în 50 de lei. Pentru corp am un pic mai, am ceva produse și pentru corp. Dar prima oară o să încep așa cu discret. Nu, cine știe ce, nu, în continuare nu plac, dar n-am avut alternativă atunci. Cred că am rămas fără ale mele de la Iesa, care, apropo, iată-le din nou. Nu mai detaliez, că știți despre produsele astea și n-are sens. Am terminat și un scrub de corp de la Jaia cu unt de karité, nuci braziliene și ulei de macadamia. Doamne, cât mi-a plăcut cum a mirosit. E atât de curată că pot să o folosesc pentru orice altceva. Foarte mult mi-a plăcut produsul ăsta, foarte, foarte mult. Cred că e a doua sau a treia cutie pe care o am și vreau să-l mai recumpăr pentru că îmi place. Îmi place foarte mult, miroase a zahăr brun, nu știu, a nucă, a prăjitură fină, prăjitura aceea fină cu nucă și cu vanilie, cu cremă de vanilie. Foarte, foarte fain produsul. Nelipsitul spumant de baie de la Avon, am să zic, în nuanța cu bergamotă și aromă de vanilie. Nu mă pot abține, Doamne, asta îmi place. Atâta de bine miroase și cred că la, nu știu, nici nu știu să vă spun la câta sticluțe, că fără număr astea, chiar îți ca și demachiantele de ochi bifazice de la Nivea. Numai alea apar așa de sunt clipurile mele. Dar și astea la fel. Foarte, foarte bun. Am terminat și un săpun lichid de mâini de la Yves Rocher cu vanilie. Tare mult îmi place. E cu, da, cu vanilie am spus. Cu, da, bourbon vanila. Foarte mult îmi place. Usucă puțin mâinile, sau cel puțin mie îmi dă senzația asta, dar no, eu vin cu o cremă și asta e.
Acum, ideea e să luați în calcul posibilitatea asta că el un pic usucă mâinile. Dar în rest îmi place. Atât de bine miroase, sunt la al doilea recipient. Doamne, și am de gând să-l recumpăr. Foarte, foarte fain produs. Un gel de duș de la Tesorii d'Oriente cu ceai verde. Doamne, cum a mirosit și produsul ăsta. Acurat, a verde. Chiar, nu știu cum să zic altcumva decât că o mirosit a verde. Foarte, foarte fain și senzația asta, nu știu, luxoasă, așa, nu știu, te simți efectiv revigorantă, că altcumva n-am cum să spun, mai ales asta cred că pentru perioada caldă va fi foarte, foarte potrivit, pentru că te va răcori. Și un deodorant de la Nivea din gama Miracle Garden cu iasomie și aromă de bergamot. Mi-a plăcut și ăsta foarte bun, nu mă așteptam. A făcut față cu brio la temperaturi foarte mari, adică când am fost în Italia l-am luat cu mine și n-am avut probleme, nu am transpirat, nu... Deci ce pot să spun, că mi-a plăcut foarte mult, și-a făcut treaba pe partea asta, într-adevăr, cum au fost căldurile foarte mari la un moment dat și dacă m-am agitat un pic, mă simțeam un pic udă la un moment dat la sub braț, dar fără miros, fără nimic. Deci e un produs bun. Și nu știu dacă e limited edition, nu știu dacă se mai găsește, dar la câte deodorante pe piață nu-i duc dorul. Dar dacă îl mai găsesc, îl mai iau, că mi-a plăcut și aroma. Hai să încep cu produsele de make-up, că și aici am câteva, dar mai multe sunt la îngrijirea tenului. Am terminat așa. De fapt, mama a terminat fondul ăsta de ten, ăsta e început de mine, Essence Insta Perfect Liquid Makeup, mie nu mi-a mai plăcut. Îmi lucea tenul într-un hal fără de hal, nu știu de ce am cumpărat, le-am dat mamei mele și i-a plăcut. Ăsta știu că a fost foarte popularizat, a fost foarte... Deci se vorbea foarte mult despre el. Mie, sinceră să fiu, nu mi-a prea plăcut, v-am spus. Luceam la un moment dat de la el și mi se dusese, se separase de pe față, nu mi-a plăcut. Deși prima oară când l-am cumpărat mi-a plăcut. Acum nu știu, cred că s-a mai schimbat, tenul meu a devenit mai gras. Deși eu, din ce mi-aduc aminte, tot timpul am fost cu tenul gras, dar nu știu, acum cred că am devenit mai gras și nu l-am mai acceptat. Și apoi arunc și ăsta de la Soroci, despre care v-am arătat, nu mai știu în ce clip v-am vorbit, cred că ceva ce nu mi-a plăcut în nefavorite. Da, nu-mi place, e un produs groaznic, e mult prea hidratant, n-are nici măcar acoperire mică, pur și simplu ca o dâră. Poți să-l aranjezi și să apară și să arate decent dacă îți pui o pudră cum e cea de la MAC Studio Fix sau o pudră compactă cu acoperire foarte mare. Altfel nu. Și oricum nu rezistă, mie nu mi-a plăcut. Are SPF 50 și de-aia l-am ales, dar nu mi-a plăcut de nicio culoare și se și vede că nici măcar nu-i consumat. Cred că până pe aici l-am consumat, oricum o și expirat, nici nu mai țin. Tocmai astăzi am terminat și Easy Liner-ul de la Melchior, foarte fain, un produs super, un eyeliner foarte bun, cu care sunt făcută și în momentul de față, el arată cam așa. Cred că se și vede la peniță că e săraca, e toată scămoșată. Dacă ar și focusa... Da, mă rog. Ideea e că l-am terminat, am tras de el cât am putut, e gata. Am terminat de la Maybelline Master Contour V by Face Studio. V-am mai povestit că îmi place foarte mult, e un produs super fain. El a mai rămas la un pic de tot, dar n-am ce să fac cu partea asta albă. Chiar n-am ce face, s-o consuma și ea cât o putut. Dar în rest nu. Dar ca și produs și ăsta e foarte, foarte fain și îmi place cum arată tenul. Un primer pentru pleoape de la Elizabeth Arden, care m-a ținut, Doamne, deci mă săturasem la un moment dat de el și nu se mai găta. Într-un final l-am terminat, am tras de el, deci ăsta de vreo 4 ani de zile îl am și am tot tras de el. Da, nu e ok, dar l-am folosit numai eu, n-am pățit nimic, nu și-o schimbat nici textura, nici miros, nu a avut absolut nimic. Dar n-am vrut să-l las așa, nici l-am dat foarte mulți bani, nu a fost foarte scump, pentru că l-am nimerit la reducere, nu mai știu ce îmi cumpărasem. Oricum din Italia știu că ăsta mi-l cumpărasem și cumpărasem ceva dintr-un magazin din Italia și asta a venit la reducere ca și cadou, reducerea asta și ăsta l-am ales. A fost foarte bun, mi-a plăcut și a făcut treaba, deci n-am ce să-i reproșez, dar numai atâta că
tragi de el și durează, Doamne, deci n-am crezut că îl mai ca vreodată. Și are numai 7,5 ml. Un produs care pleacă plin de la Marionneau, din gama Make Me Happy, Mon Stilo Lumière. V-am arătat într-un clip, cred că cu cel cu anticearcănele și cu fondurile de ten, că pur și simplu nu face nimic. Deci poți să-i faci, nici nu mai merge să... Da, nu. Ori n-are nimic în el, ori nu știu, oricum dezamăgire mare, pentru că aș fi fost curioasă să văd despre ce e vorba. Și cred că mă uit, da, de pe, n-am spus că am dus fondul de ten, mă rog, crema BB Cream, nu știu, asistentul meu nu a avut cea mai bună perioada lui, deși am pus și pudră, că am făcut probleme, de 2 ori am folosit șervețele matifiante, acum când am ajuns acasă înainte să filmez, m-am mai dat cu puțină pudră ce a mai rămas pe pensulă, însă abia acum observ ce nas de Rudolf am din cauza că s-a dus fondul de ten, în fine. Un burețel de la Essence, foarte fain, jegoțel, săracul, l-am mai spălat, dar nu mai am ce, că na, e rupt, e jegoțel, e vai mama lui, nici o absorbit atâta produs de nici nu se mai ducea. Dar foarte bun, burețelul mi-a plăcut. Și un spray de fixare de la Marc, știu că v-am mai spus despre el că mi-a plăcut, dar nu știu, nu mă dau în vânt după produsele astea. Și acum mi-am propus să gat din ce am, din ele am vreo 2-3 spray-uri, sper să reușesc să le gat, dar nu... Eu nu văd un rezultat cu ele și atunci nici nu mă încântă să îmi încarc în plus nici dulapul de cosmetice și nici rutina mea de make-up. Cum ar veni? Da, o să-mi schimb poziția. Și acum, da, am terminat cu make-up-ul și acum o să urmeze partea de îngrijire a tenului, că acolo chiar am terminat ceva mai multe. Da, le-am tras un pic mai aproape de mine. Nu știu, o să încerc să-mi găsesc o poziție pentru că am amorțit. Și o să mă așez din nou așa. De la Lidl... nu. Stai, nu o să încep chiar cu Lidl. De la Kaufland Leonex, cele mai proaste cotonete pe care eu le-am avut. De fapt, cred că am mai avut una, dar nici mai știu care, de la Bella. Dar astea sunt și mai proaste. Se separă, iasă puful ăla, îți rămâne pe față când te demachiezi sau când ăsta. Nu absorbe cum trebuie absolut nimic, niciun lichid. Nașpa, foarte nașpa, nu le mai trebuie, deci. Preferatele mele de la Lidl, astea mari. Încă vreo 2 așa din astea tot de la Lidl mici. Încă una mare. Am spus că eu sunt asora de la Lidl și trebuie să mă duc să mi le recumpăr. Apoi am terminat niște șervețele demachiante, eu le folosesc să mă spăl pe mâini, să-mi șterg pe mâini după ce mi-aplic BB Cream-ul, că nu știu dacă am spus, dar eu BB Cream-ul de la Purito îl aplic cu mâinile, îmi place mult mai mult cum arată decât cu pensula sau decât cu burețelul, nici nu încerc pentru că va absorbi mult prea mult produs și n-are rost. Apoi măști de față. Am așa, de la Elmiplant 2 cu vitamina C, despre care știți, nu vă mai vorbesc, că apar la mine pe canal frecvent, adică aproape, cred că fiecare clip cu Empties. La fel, Misha, cea cu orez, super, nu mă pot sătura de ea. Apoi, uite, ce mi-a plăcut foarte mult de la The Saem, da, The Saem, cred că e brandul, cu peptide. Mi-a plăcut, chiar mi-a plăcut masca și am vrut să o mai iau, că din DM am luat-o, dar n-am mai găsit-o. Dar mă mai duc eu și o mai găsesc eu pe undeva, sau dacă nu o iau de pe Notino. Dar în orice caz chiar mi-a plăcut foarte mult. Încă o din asta cu vitamina C. De tot de la Elmiplant cu acid hialuronic, la fel mi-a plăcut mult și asta și o mai recumpăr, nu foarte des, dar ocazional o iau. Și mama, nu știu asta despre asta ce să vă spun, știu că mama o folosește și cred că îi place, că e a doua oară când are masca asta. E de la Garnier cu vitamina C și de-aia eu nu știu ce să vă spun despre ea, pentru că n-am testat-o, nici nu mă prea tentează, că dacă am descoperit ceva ce îmi place și îmi funcționează foarte bine, multă vreme nu mă tentează altceva. Bun. Pentru... nu, că n-am terminat cu măștile. O mini-mască de la Bottega Verde. Am primit-o ca mostră când am cumpărat parfumurile alea din Italia. Mi-a plăcut foarte mult. Și mirosul, și cum a lăsat tenul. Era ușor ciudățică, era ca o cremă, dar după aceea se transforma și puteai să o iei, se transforma.
nu știu cum să zic, devenea ca un fel de peeling și o puteai dădea jos, dar mie mi-a plăcut, chiar mi-a plăcut asta foarte mult. Și cea de la Garnier care îmi place foarte mult cu niacinamide și asta v-am spus că o cumpăr ocazional. Acum o să o cumpăr din ce în ce mai des, că îmi place într-adevăr foarte, foarte mult. Bun. Pentru ochi, așa, să iau așa, să vedem care cum îs. Așa, uite aici, de la Farmec, un demachiant bifazic foarte bun. Singura și nu prea îmi place la el e că lasă zona foarte uleioasă, zona ochilor după demachiere, dar pentru prețul pe care îl are, cred că în jur de 10-12 lei maxim, e un produs foarte bun și la fel, când nu-l găsesc pe cel de la Nivea, îl iau pe ăsta. Știu că am renunțat un pic la Nivea, dar acum am revenit pentru că mi se pare că mi irită un pic ochii. Dar în momentul de față eu nu am găsit un demachiant la fel de bun ca Nivea, care chiar să funcționeze la parametrii normali, să zic așa. Dar da, și asta e o variantă bună. Dacă vreți ceva, un demachiant bifazic pe care să nu dați banii sub nicio formă, pentru că e și scump, ăsta de la Douglas din gama Essentials. Nașpa. Deci singurul lucru bun pe care el l-a avut a fost că nu mă pișcau ochii. Nu demachează, adică demachează, dar demachează foarte greu. Trebuie să insisti, îți rupe genele și costă și mult. 53 de lei pentru ceva ce nu face față. Nu merită. Eu de azi vă zic, stați departe de el pentru că nu-și merită banii. De la Gerovital am terminat iarăși această cremă anticearcă pentru zona ochilor, care eu am mai avut-o și mi-a plăcut. La fel, n-am ce să vă spun decât că îmi place tare, tare mult. Nu are acoperire sau ceva, dar se vede. Dă un aer proaspăt privirii, împrospătează, mai ales dacă ești, să zicem, obosit și după o noapte mai grea. Te ajută foarte mult pe partea asta să-ți deschidă privirea, să nu mai pari așa mort. Un produs tare bun. Și tot așa la un preț foarte, foarte bun. Bonileș, care am ajuns la concluzia că nu-mi place și nu mai dau banii pe așa ceva. Nu suport să mă piște când îl aplic la baza genelor. Nici n-am văzut, nu știu că la un moment dat parcă mi-a plăcut că l-am mai avut odată și atunci mi s-a părut că am văzut ceva rezultate. Acum nu știu dacă a fost în capul meu sau chiar a fost. Acum nu mai îmi place, nu mai am răbdare, nu, pur și simplu nu. Ca și demachiant, o apă micelară de la Yves Rocher, demachează foarte bine, dar e prea alcoolizată, are mult alcool și parfumată. E din cama aceea pentru ten gras. De miroase bine, n-am ce să-i reproșez, dar e prea multă totuși, prea mult parfum și alcool. Alcoolul strică și usucă foarte tare tenul, nu poți să stai cu ea pe ten, deci după ce te demachiezi, că de curățat curăță bine, nu am ce să-i reproșez pe partea asta, dar usucă foarte tare tenul și trebuie să vii cu ceva, să te duci să-ți clătești apa micelară și să pui ceva hidratant, că usucă din cauza alcoolului, cantității mari de alcool, usucă tenul. Pentru zona de gât și decolteu am folosit produsul ăsta de la Avon Planet Spa cu extract de cafea columbiană. Nu cred eu că face ceva minuni, mie mi-a plăcut. L-am avut și pe cel cu măsline, mi l-am recumpărat pe acela pentru că îmi place, trebuie și un produs din asta pentru zona gâtului și a decolteului, deși poți să folosești crema de față pe care o folosești de zi cu zi, dar pentru un preț destul de ok, produsul eu n-am pățit nimic cu el, mi-a plăcut, dar mai mult îmi place cel cu măsline, v-am spus, nu știu, mi se pare mai hidratant. Am terminat și Hydra-Genius de la L'Oreal. El aici pare că mai are, dar nu mai. Da, deci el mai scuipă foarte, foarte puțin, dar nu mai are în el. V-am mai povestit despre el, nu vă mai bat la cap, îl voi recumpăra, mai ales pentru că vine căldura și asta mie de folos. Foarte, foarte fain produsul. O cremă de la Gerovital, asta e terminată tot așa de mama mea. Ea e fană Gerovital, mai ales a cremei astea H3 Classic. Și n-ai pe bună dreptate, pentru că e o cremă foarte bună, de ani de zile o folosește, miroase și foarte bine, e eficientă
și mama obține rezultate optime cu ea și de ani de zile o folosește și e mare fan. Numai când o mai conving eu să mai testeze și altceva și asta cu greu. De la Roche-Posay am terminat și fac Clar Duo, foarte mult mi-a plăcut, mai ales pentru cineva cu un ten gras acneic. Crema asta este foarte, foarte bună, e o bază bună și de machiaj, da, n-am ce să-i reproșez, mi-a plăcut și cum miroase, eu n-am o problemă că are un pic de parfum pentru că nu miroase foarte tare, nu are, de exemplu, cum e apa pincelară de la Yves Rocher, care era prea mult parfum în ea. O cremă tare bună și știu că oricum știți despre ea pentru că e de ani de zile pe piață și ce să zic, merită cumpărată și probabil, de fapt o am recumpărată, dar am varianta cu SPF 30 care îmi place și mai tare parcă. De fapt amândouă sunt undeva pe aceeași poziție și e greu să mă gândesc care cum le voi mai cumpăra. Tot o porcărie de la L'Oreal, un fel de loțiune tonică, nu vă cumpărați, că nu-și merită banii, plină de alcool și de parfum. Deci dacă vreți să vă puneți alcool și parfum din greu, luați ăsta cu Rare Flowers. Parfumul îmi place așa cum miroase, dar totuși prea mult. Mergea foarte bine să fie un gel de duș ăsta. No, hai să vedem. Da, uite, al doilea ingredient, alcool de nat. Parfumul e ultimul pe listă, dar nu, se simte, deci nu știu, e foarte puternic. S-ar putea să mai aibă și alte, da, linalol, și ăla e tot un derivat, dacă nu mă înșel eu, al parfumului. Da, nu merită, nu dați banii, cred că v-am mai zis eu de el, cred că da. Dacă nu, aflați acum, nu dați banii. Și ultimul produs, un acid hialuronic de la The Inkey List, mi-a plăcut tare mult, v-am mai povestit de el, o să-l recumpăr, pentru perioada rece e ideal, s-a împăcat bine cu tenul meu. Îmi place și ambalajul, că e așa din cauciuc, din plastic. Cred că e din plastic reciclat, dacă nu mă înșel eu. No, și-și face treaba. Pentru ce l-am vrut eu, a fost foarte bun, nu m-a deranjat, nu mi-a... Excesul de sebum nu pot să spun neapărat că o veni mai repede decât dacă îl folosesc, nu. E un produs foarte, foarte bun. A funcționat și cu ăsta, că foloseam cu Hydra Genius de la L'Oreal. Ce pot să vă spun? E un produs bun și își merită banii. Adică dacă îl vedeți prin Sephora, sigur le găsiți acolo, merită să îi dați o șansă pentru că pentru prețul pe care îl are își face o treabă minunată. Și cred că acestea au fost, da, eu nu mă așteptam să gata așa repede, 23 de minute. Chiar nu mă așteptam, am crezut că o să-mi ia mult mai mult. Bine, mă rog, am și încercat să nu mă lungesc foarte mult la produse. Ați văzut că, mai ales pe la măști, pe acolo, n-avea rost să intru în detaliu din moment ce le știți și vor apărea permanent la Empties. Pentru că alea, într-adevăr, la fel, ați văzut că câteva produse pe care le folosesc nu frecvent, permanent. Deci sunt la mine în rutină de ani de zile și atunci mai apar și ele pe aici, pe la Empties, pentru că na, la un moment dat se gata. Păi, ce să vă spun, vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem data viitoare cu un alt clip. Pa, pa!